Urawasz chlebnik pentru boieru! Urawasz chlebnik pentru boieru! Urawasz pentru lumeatiasa! Urawaszu pentru lumeatiasa! Patrz, słowa! Lumeatiasa! Ce dai buza așa ca un streche? Băi, năucule! Un răvaș pentru boieru, ce că-i grabnic! Grabnic? Atunci doi la astăzi! Și voi, îndată să-mi gătiți alte cele de trebuință pentru scaldat, că ați înflirit-o cu mine! Fa, ia ciubărul și du-l în spălător! Și aleargă de-l freacă pe boieru pe chișoare că s-o trezit! Geaba s-o trezit dacă nu s-o deșteptat! La țaie! Să-ntoarnă chirițușca cu pui de la Paris! Ia-mi taci! Când? Banului Gligorii Bârzoi, od bârzoieni, dragă Bârzoi și scumpul meu soț prea iubit Gligorii. Cu frățească dragoste mă închin și te vestesc că mă-ntorn acasă. Da! Sosesc marți de sfântul Foca. Azi! Azi? Păi de ce te uiți așa? Azi! Eu ți-o aduce straie nouă și rade-te, puiule, ca în palmă. Cum? Că așa-i moda la Paris. Cum? Când ai veni înaintea mea să-mi durezi o improvizație în sticuri, ca să fii și tu în pas cu moda. Auzi, dumneata, moda, să-i arângă celuia care a născocit-o. Și chiar ai de gând să faci cum ți-o poruncit? Odată cu capul. Te sosesc dintr-o călătorie în care am pătimit 100 de șoti șomii. Dar zău nu mă căiesc, nu-mi pasă de nimic. Eu sunt Stragon și mă numesc Chirița cei voinică. Ce voiaș minunat, frumos ne-am plimbat. În urmă ne-am lăsat un nume din Auda. Feriți cu toți argați, de unde vă aflați și-n grabă vă adunați, porunca-m să ascultați. Plecăciune și-o puneați, iată-i atât de sosit. Spune-mi dată ce-i porunca și noi a să-l. Mai întâi și mai întâi, porniți-o lăcar pe la Megie și pe la Lăutar să vină în graba azi la conac până n-ajunge soarele de 200 litri pe cer, că sosește cu pana Chirița de la Paris. Mai al doilea și mai al doilea. Pregătiți răsura, ghilosiți boierul, hrăniți-l și-l porniți la drum să poată ajunge la timp în întâmpinarea cocoane. Și mai al treile? Tăiați câțiva godași și un vițel, tăiați păsări, prindeți pește, deretecați prin conac, cheptonați-vă și îmbrăcați-vă curat, ca sosi cocoana stăpâna voastră tuturor și va pune chele în băț. Numa? Numa! Încă n-ați pornit! Hop, hop, la galop, ducem vestea graba mare că-i portul. Abțineți-te mai nepoțal, să nu scap haramul ăsta din țal! Am prins trei codaci și patru câmpiați. Merg niștele, gâie, gâie de dor. Cinci vestoi frumoși, șase cap în jos. Iar eu am prins, eu am prins cu carul de picior. Hai, hai, și iar hai, scoate-n colbul cu te sala de pe cai. Ia tăpăm și pindăm și-apoi la tesură ca apoi îi hămăm. Și noi nefestele sunt plecăm cu stele și plecăm de zorfodelele. Iar noi cu cârpele ștergem ferestele ca să faci mustața-n trânsele. Hai, hai și iar hai, 20 de ore tănii o să tai. Și-o să fac cozonac și 100 de cahaifuri din caimac. Așa și iar așa, ce stai ca o pașa? Bag piperul până ce-l fac praf. Fierbem sarmalele și prăjim pântralele. Eu cu un foi de dafin în pilaf.
feriți neguri dese, iată dulcea stea, fiei străinătate, iată țara mea. Ah, Monsieur Charles, nu poți crede și cine îmi pare că m-am învremicit să-mi văd iar țărișoara cu ochii. Pretil? El e orez, Nu, nu, nu. Je suis ioroză. Tu ca băiet ești orez. Orez? Eu ca mamă sunt ioroză. Adică fericită. Je suis ioroză. Ah, oreze. Je partage votre bonheur, madame. Merci. Ascuțit ai bricele? Vreau să o mai zic o dată. După o lungă așteptare, tocmai de azi de dimineață sunt ferice, soață dragă. Că-i sosește cucoana, piu, piu, piu și ha-ha. Că-i sosește cucoana, cât îi șa. Bacă chiar, rasca-n pantă și cu... Dacă ne-ai avea bustețe, ai semăna cu un zăr, mata, de copil mic. Da, în caldea, provizația aceea, pregătit-o ai? În ruptul capului. Auzi, dumneata, să mă facă să stihuiesc la bătrânețe ca un mierloi în arțar. Odată cu capul. Ia uite. Așa să știi! E, să hietru ceas bun! Purcedem! Și-n calea cu banii veseli uim. De grabă, de grabă, cu toți alegăm. Pe coana cheița s-o-l tâmpilam, s-o-l tâmpilam, s-o-l tâmpilam. Papa! Papa! Ne-a văzut? Lecășuri boieri! Bine v-am găsit sănătoși! Limbari! Papa, și-am cu numai! Vă leu, tataie! Mă trupe! Bubulea, bubu, unde ești? Hai, care mai sunteți? Vere, înapoi, era să te pup! Alipsită! Aristița, unde ești? Ce-i asta? Da, dumnealui cine? Vai de mine! Îi dascălul lui Bulița, am portat din mine de la Paris. Cocoane, să mă fericesc cu numele matare. Adică Comanda Feltiu. Ah, Tiu. Charles Napoléon Jean-Pierre Frédéric Guillaume de Ventrecreux. Da-s mulți. Ei. Ține-i minte, Ioane. Ce pomelnic. Să-mi aduci aminte. Messie? Cocoane! Cu toate că n-am avut cinstea să-ți cunosc toate rubediniile de care ai pomenit, dinioarea, mi-ești drag musiu de te-aș vrânsin. Nu mă gă încăpea de urechi. Îl teme. Nu te teme. Ești cu noi. Ah, mersi. Cu noi. Taci de gură, măi. Și ai asta? Ai asta? E nepoțica mea, Luluța. Bucoanilor, fata afinoaie cei pe care au pușcat-o bărbatul la Paris. Uitați-vă și frumoase. Dragile mele, am ajuns cu zălele în mână, vorba aceea, când cu capul de cheatră, când cu piatra de cap. Dar păi drumurile s-a istea. Bani o căzut o roată, bani s-o prăvălit caii, bani o căzut căruța, bani mai mânca și o drăguliță de... Comment t'appelles tu, en français? Trântă. Trântișion?
Bonjourașu, tatai, bonjourașu. Cum a învățat el să grăiască pe franțuzești? Strălușite cu coane și boieri dumneavoastră. Ce? Pregătită-i. Tot. Je vous invite pe toți a la tablă, unde vă așteaptă eleganțul, delicateția și sublimitatea unui dineu foudroyant. Îmi pare că ni suduie. Mai știi păcatul? Săraca limba română. Mă mai stâlciu-o mult, așa o să ajungă să o pună în pot. L-a fumat. E, când ar fi a mea. Dar păi n-am eu dreptate, boierule. Anunțiu său, adică te întreb unde merge? La masă, la bârzoieni, la conac, la masă. Ce-i vă, fată, binevenit? Și parlem-o franse, ale. Ce-i, fată, faci că nu mai cunoști? Chivo, chivuțo. Ia nu mă mai chivui atât. Dar cum poctezi să zic? Marmanzel și vuletă, că așa-mi zicea coconița la Paris. Și vuletă? Chivo, chivuțo, e nebunit? Sus andilo? Ce bine a miroasă! Oh, je meurs de femme! Brava, marabulă! De azi înainte, când ai să dai băcatele la masă, ai să le strigi după poreclile lor franțuzești. Cum ar fi învețândată, monsieur Charles? Mă închin și sunt voioasă că ați poftit cu tăți la masă! Aferim carachirița! Aferim carachirița! Mersim! Sperez că bucuros. Boieri dumneavoastră, vă rog să vă așezați la masă. Gigot de mouton en gelée. Gigot de mouton giletka. Oh, pervi roti a la broche. Pedric e rotița la droșcă. Pilot a bati de volai. Pilotă boțită de vale. Vite la table! Vite la tabla! Ba, o diablă, cretin! La o diblă creață! Taci, coame, nu mai cronca nici cor să mi se prăbușească urechile! Monsieur Charles, je vous prie, dă la dracu și venea cu atât de moa! L-au poftit prin dascăl să-și dea ecuatii cu dânsa. Când ar fi a mea... Je m'excuse, il est absolument cretin! Ce? Ce? Care? Din porc! Ia! Dai poftă, nu se te de mai bine cu cere! Răposat-o într-o fericire tataia. M-a învățat cu limbă de moartă. Băiete, ferește-te că te-ai trăit de-a mâncat din tatăl. Și de aceea, nicăierea nu mă înfruc mai cu gust ca la masa altuia. Îți mai pot. Da, Parisul cela, cum e sora? Minunea minunilor, târgul Babilonului din zilele noastre. Și lume peste lume, ce nu găsești întrânsul? Galerii de muzeuri vrei, ai. Monumenturi vrei, ai. Pasajul românic ca la București vrei, ai. Și să mai grăim. Și duducile? Noi nu le-am vizitat nici pe unele, nici pe celelalte, pentru că am avut de umblat la magazinele de marșande din modă. Dar gugulea băbacă-i, ce-a făcut el pe acolo, prin pustiile celea de străinătăți? Mai întâi am tras în gazdă. Cu pistolul sau cu pușca? Cu bagajurile, la Grand Hotelul pentru nobili și Jeufroamarii. Adică pe românești, mi-i frig marioală. Apoi am deprins... De-a rostul, niftrologia, gimnastica, oa, paternitaua, istoria și paternita, m-ai spus. Iată, matematică, mitologie și istorie. Mai bine învățai gramaticaua. Deșteptul-i sfinte, Aftanasie. Dumneavoastră care n-ați prea făcut voiajuri, ați rămas așa, cam ariere. Cum adică riere? Adică ați rămas nicăruță. V-ați mucegăit în coclaurul list de provincie. Ce mușegăișă și coclaur ți-aș trage eu după așa, fă, trânturule. Și mă rog, ce nu vă place dumneavoastră în provincie? N-avem noi târguri, n-avem noi oameni, n-avem noi bucate. Și vă trebuie mai mult? Să mă înalți ca ciocârlia, pentru ca să fac stare mare. Iar pe tine, Grigori, n-am altă dorință decât să te văd ispravnic. Aferim, cum nățâcă. Să-ți trăiască, coare, Grigori! Viva! Viva!
Viva Dumitru Chirițoaie! Viva Cucoana Bârzoaie! Spectați-i voi, băi! Oaie! Îți dorim să izbândească pe toți să ne prăpăpnească! Iască! Chirițoaia în ranguri urcă și de nimeni nu se încurcă. Curcă, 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 curcă! Și-nspre ținta ce-o atrage, după dânsa vă va trage! Rage, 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 rage! Rage, rage, rage! Viva Cucoana Chirița! Rude, verde, siminoc, se chiriță în joc! Trage scoara la mijloc, se jucăm cu foc! Rude, verde, siminoc, se chiriță în joc! Trage scoara la mijloc, se jucăm cu foc! Viva Cucoana Chirița! Tantanu! Am văzut în viața mea. Am văzut ciuma cu pustele și holă. Așa, bazaconie. N-am chitit cu oi ajunge să văd. Bă, nu zău, băieți dumneavoastră, acum vă întreb, unde mergem? Vă trebuie să prandră la lichitație. Regarde, mademoiselle Rusa. E très bien, cum sa. Ale, om. Dar lasă calul în pace cu conașurile, că dacă te-am bușit, îți plătesc cu cheia. Dă-i drumul, că ți-ai dat bacșiș! Bacșiș, mă bată cu coana? Dă-i drumul! Vă zic că mă împind de la scară, dacă te scapi în mâine! La o parte, mă jucule! E cal, e! Cu coanajarele! Stai! Arete! Arete-i bulisa! Bun, bine! Bulisa! Ia ca poșna! Mi-am găsit harțacul cu coana 40 lor de haramuri! Luluța! Luluța! Leonaș, ce surpriză! Nici eu nu mă așteptam să te întâlnesc aici. E tare mult de când nu ne-am mai văzut. Tocmai de când te-a trimis cu Ana Chirița la Paris, la pansion. De când a murit bietul papa, de 3 ani. Ai crescut mare! Gândeam că m-ai fi și uitat. Nici o clipă, nici un minut, nici un ceas. Ia-că talismanul fără de care aș fi fost pierdută printre străini. Mama și tu, Leonaș. Orfană, departe de locurile dragi, de toți prietenii copilăriei. Dar tu, unde ai fost? Ce ai făcut în toată vremea asta? Am fost la învățătură, la Viena. Măcar gânditul te-ai vreodată la mine? Tot timpul. De acum vom fi mereu împreună, ca mai înainte. Ah, ce fericire, ce veselă sfâcnire. Simt în piept că te-am găsit, o scump odor iubit. Dulce, dulce mângâiere, tu gonești a mea durere. Visum drag și tăinuit, astăzi s-a împlinit. Visum drag și tăinuit, astăzi s-a împlinit. Mai bine spune, ce făceai cu ochianul acela? Luluța mea dragă, eu sunt inginer hotarnic și fac măsurători. Iacă! Dacă n-a primit de frate, nu, ce-am pățit, cu nimeni n-am împărțit. Nu credeam că nu se întoarnă el așa de curând. Când te pui la cărți cu vodă... Trebuie să pierzi din gros? Ei, din gros de subțire. Cum l-ai mai vede, ispravnic, a dormit cum l-a făcut fericită într-o pomenire soacră mea. Vă leu. Hai,
Hai acum. Hai să începem. Așa? Acum să ne uităm în caiet. Să vedem. Aha, tu vezi până aici? Aha. Așa. Vreau să zic că ne așezăm pe brânci. Așa. Și întindem mânele și dăm de mâni și din chișoare. Ca broască. Așa. Și înainte. Că-i moda. 1, 2, 3 așa, copii. Și vrea să te mărite cu gulița ei. De când m-au scos din pension de la Paris, mă țin închisă ca într-o cușcă și spăzită tot timpul. Ia, mai întâi puneți veșușile și alea de porc. Le pui mai întâi tu și apoi le pun eu. Păr să mute rasul din loc, nu le-o spalat bine netremnica. Ei, las. Când de intra la apă, ți-a treci. Oare? Au! Adevărat ca miroas. Arză-le, ar focul, mai bine mă neg. Acum mă fi căutând. Trebuie să plec. Rămâi cu bine, Leonajule. Cu bine. Și n-ai grijă, vin să te caut. De-acu e vechea tot timpul asupra ta. Dar ce se întâmplă acum? Nimic. Guliță învață călăria cum este șeasă. Asta era. Te aștept, Leonașule. Pe curând, Luluța mea dragă. Pe curând. Te aștept. Bine, Perlu! Bine, Perlu! Ure! Perlu, mon enfantul meu! Valeu! Mă jupește, Bârzoi! Guliță, mami! Cine-i făcut, bre? Pupănășenule! Ce-i cu el? Puliță! Puliță, nineata-i! Valeu! Puliță, mami! Puliță, nineata-i! L-am adus din la Paris, frumușel și-s prinde-nel! Și acum ia că te-l-ai țapăn! O-a murit! No, el e pa murit! El trăiesc bine! Puliță! Puliță! Vai, pietru, Puliță! Remu! Cucul voilà. Lui, mami, dragul mami, te-ai lovit la cap, puiule. Ia-mi vin încoace, musul Ioane, să te întind la scară. Coane, cu coane, nu m-au zândit. Mamană, el nu-i vinovat. Îl fodruie să-i întindă la scara lui? Ah, ba te-aș întinde pe tine la scară, franțuzule. Dar mi-i să nu te strâc, că ești marfă de Paris și mă ții o mulțime de parale. O, madame. Cu coane, v-am un răpaș de la băiul noastră. Și nu mi-l dai mai curând. Vai, vai, vai. M-am isprăvnicit! M-am isprăvnicit! Nu-i lai! Hai, destul am mocnit la țară. Vreau să mai fandaxesc și eu prin lumea cei mare, căci în sfârșit... Iată-mă și isprăvniceață! Visul mi s-a împlinit, m-am făcut ce-i mai aleasă și tot neamul mi-am mărit. Toată lumea mi se închină, la masul lui o să domnesc și din oricare pricină. Da, eu o să mă folosesc! Păstrăbun și căprioare, căpățâne de zahar, juvaier urban o doare, tătelui primi hânda. Iată-mă, stispravniceață, visul mi s-a împlinit, m-am făcut cei mai aloasă și de neamul mi-am mărit. Zi așa, țin așa, nu te da, nu te lasa, ia-l mai! Este numai de o ambiție ce am avut-o. Veniți să vă îmbrățoșez, Ioani. Cum ai rosit? Asta am vrut să-i spun lui Ion ceva și am uitat de bucurie. Ioani, Ianză,
primă sau boierul voceată de jandari să margă pe lângă obloanele trăsurei? O trimăs! O șată întreagă! Cât să-ți? O mulțime, doi! Ah, nu-i nimic, îți bun și atât! Monsieur Charles, a la brațetă! Cum ne-ați că hai? Hai la isprăvnicie! Jandari, trageți sabina afară! De acum o să trăim! Ah, sunt isprăvnicioasă și sunt cea mai aleasă! Parcă sunt plăgăteasă! Din să o apărim! Și cale spre cenată, noi astăzi vă dorim. Hai la strămpirie, că-ți mamă s-a butie și mare veselie, dar nu o să trăim. Adus-ai fata blouă cu cofieturi. Da, cu coană. Dulce-i viața de isprăvnișeasă. Zahărită viață. Arde-le focul de straie nemțești! Caut să-mi vină de hac! Ia să te văd, ia să te văd! Ești ca un cucoș din șii făloși! Numai bun de făcut borș! Îndată o-i să cad cloșcă! Ieși! Ia, taci, când calte mai sobina, e sprovnic. Dar înainte parcă erai un lăutar din taraful lui Barbu. Și-i și el cu naiu. Ia, uite-te. Parcă ești Alexandru Machidon, calarii pe Bucefal. Ce zici? De 1000 de ori te prinde mai bine așa, decât cu Anteliu și cu Giuve. Îți place, fa? E de modă ca la Paris? Dar parcă te strânge moda în spate și în coate, de parcă ai fi pus în teasc. Ia uzi proasta, ar vrea să mă bălăbănească în levrie, ca într-un sucuman. Și ia-n gata ce-s oameni cu bunghii ăștia mari. Parcă ai fi un negustor de farfurii. Ia-n ascultă, fa. Ce? Eu mai fi departe cu mine, ca băi... A, păi ce? Te-ai învățat eu cum să grăiești cu logofeții isprăvnicești. Ioane, nu mă mai ai dragă. Ce? Dar când ți-am spus eu că mi-ești dragă? Până a nu venit la vas lui. Fost ai lele cât ai fost și ai rămas un lucru prost. Pe atunci nu eram logofet isprăvnicesc. Da. A, păi așa ți-i povestea logofetei Ioanei. Lasă-mă, că te-ai face eu să râzi până ai plânge. Șatin șorble, lasă-mă-n pace. A rămas lucrul ăsta. Lasă-mă pe brațe, băi bine. Lasă-te-ți arăt eu. Haide, trebuie și strângem și returile de la concert. De când m-am împins pacatele să intru în slujbă, trage zdravân. A scăpiet cu toți în casa asta. Angar, bravo. Honorier! Honorier! Hop! En avant! En garde! Pare Clint! Coup de tête! Ah! Pare Clint! Coup de tête! Leo, ce chisca! En garde! Pare Clint! Da! Allez! Ça va! Allez! Brisa! Brisa, en garde! Allez! Oh! Linaca! Vreau la Linaca! En garde! Ce este? Ba mi-a scrântit și băietul. Deși a mai scoate vreun ochi, Doamne păzește. Las
că Dudu cineva coclaurii ca niște olăcari domnești. Și pe dumneai cu coana unde o găsești? Iaca, pe tandur, la tauletă și din blamanjele și din bulionuri nemțești nu mă slăbește. Of, iar începe letopisițu. Borș. Borși alivenci cu coană, căci cu daeste am crescut în casa părințească. Taci, frate, nu mai răgnia așa, că te-am mai auzit, Mosaferiu. Cu adevărat uitasem. Dar apoi nici așa. Să vini tamnisam, întoi de noapte în casa omului. Păi dacă l-o prins ploaia taman în fața porții noastre? Dar în cartea discusul, tu ai de unde vine și ce hram poartă? A, păi... Cum era să fac una ca asta? Eram numai în camizol. Safta i-o purta de grijă. Ia stați, dar eu tot nu pricep și-o căutat el noaptea pe ploaie dinaintea ogrăzilor noastre. Ia n-ascultați frumoaselor. Nu știți unde pot găsi pe Duduca Luluța? Se împunge în frigăr cu sfranțuzul. Ia că cucănășoarele, te-am uscat hainele și le-am calcat? Dacă a fi trimis de la dispărțământ, pentru ca să cerceteze starea isprăvniciilor. Deși șezi și nu te duci mai degrabă la canțelerie. Ia că mă duc. Mă duc. Du-te, nu mai sta. Ardo focul de isprăvnicie, că mare bele ai pe capul meu. Oare Mosaferiu a fi însurat? Nu știu, dar dacă ar fi de la dispărțământ, i-aș cere să-l facă pe Gligore general. Ce eu i-aș cere? Ce? Ei, pensie! Dar ce-ți mai trebuie pensie? N-ai destul la avere! Apoi dacă-ți va dană de trei barbați... Coapsic, coapsic, coapsic... Pare, pare, trebuie, trebuie, trebuie! Lăsă-mi patel, o cuie ansamblă! Gulisa, degași la goș! În gardă, patel, Gulisa! Băi, avansă-i, avansă-i! Pare, coapsic, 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 trebuie, trebuie! Pas, pas, ui, ui, de, trebuie! Oui. Trebuie trois, mademoiselle. Oui, oui. Trebuie un, deux, un. Gulisa, ne fais pas de bêtises. Oh là. Ah, bonjour, monsieur. Salut, Mona. Bine venit la noi. Salut, Monosa. Dar ce făceai, Mata, acolo? Îl căutam pe părintele ispravnic. Oh, dar păi s-o dus de cu zon la ispravnicii. Se vede că e tare harnic. Pe semne că poporănii Măriei sale nu-și mai încapă în piele de fericire. Nu-și mai încap, îs burduf. Încă ai clăca și zburg de pe la sate. Nu, nu! E cam nebun, mademoiselle! Du-te, bașca, fugă-ți! Să mai stai tu atâta! Luluța mea dragă, după cum ți-am făgăduit, iată-mă dinaintea ta. Am venit să te cer, dar mai întâi am voit să dau ochii cu tine. Cu slujba pe care o am, pot am încumeta să-mi întemeiez o familie. Primești să fii soția mea? Vreau tot ce-ai vrea și tu. De acum, nimic nu mai poate sta în calea fericirii noastre. Ah, de acum în fericire soarta vreau să-mi clădesc și în dulcea ta iubire viața să-mi trăiesc. Cânte că dulce-ți voi cânta, tu vei fi numai a mea. Cea ta iubire cuibul să-mi plătesc.
Mătușa! Nu ți-e teamă, hai la ea! Te silești ca să-l crești și deodată îl prăpădești, îngerașul mami! Dacă scapă, mă jur să mă duc la mănăstire cu traista în cap! Să-l tai, Cocona! Nu-l țipat! Nu-l surzit la mine! Bubuloiu! Bubuloiu! Bubuloiu, mami! Dă-i! Of! Of! Ușa! Linus, ai văzut? Am văzut că doar nu schioară. Domnule, șerpi el! Da, că-ți doar ba dimonii, că-ți mai împuște. Domnule, înșiniești și poftești și ce cauți? Mai întâi, mă închin cu supunere. Și mai al doile? Nu lipsesc a cerceta despre întregimea sănătății matale. Și mai al treile? Vei ști că dumnealui e Leonaș, logornicul meu, pe care îl iubesc încă din copilărie. Așa, mă bucur. Afară din ograda mea, nerușinatule! Mare, și ce stați, măi? Ia-mi puneți mâna pe dânsul și mi-l întindeți la scară! Să nu vă apropiați, că dau! Mine, că mă pușcă! Băi, stai! Mă tragi! Paleu, că ai să-i brigant! Arete-i, măsie! Arete! Arete! Să nu dai, Leonașule, că s-a mai întâmplat o nenorocire! N-ai teamă, Luluță! Nu mișcă nimeni! Iar tu, Chirițoaie! N-ai să mai ai pace cu mine până nu mai dau-o pe Luluța. După el, măi, s-o băzesc puștile. Cu ce, Cocoană, că n-avem plumb? Luați cai de la grajul și porniți după tâlhar. O voleor! Ce este? Păi de capul meu, cu conașul vrustur. Și cu conașul coșurlă. Dar ce s-a întâmplat? Nu știm, că abia dinioare am chicat. Vai de mine. Când o tras cu chistolul... Ce v-ați? Ați căzut rău? Antre! Bonjour, chiparosule. Bonjour. Ai făcut ochi? Crezi că tu-i dii? Am vrut să zic că ți-am făcut ochiuri. Te ziu-o. Pas des yeux, mais des yeux sur le plat. Sur le? Écoute. Ce sur le? Des yeux sur le plat. Des yeux sur le plat. Sur le plat? Sur le plat. Sur le plat. Ah, plat, plat. Cum cânti matale la clavir. Pla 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 pla. Aici e tei și lapte. Și lua. Liuo, liuo, le lait, le lait. Dis après moi. Dis après moi. Non. Spun după mine. Le lait. Le lait. Après moi, le lait. Après moi, ma... Non. După mine, le lait. După mine, le lait. Non. Non, le lait. Le lait. Le lait. Le lait. Non. Le lait. Le lait. Le lait. Oui, très bien, très bien. Voilà. Dis après moi. Spoon, după mine. Après moi. Calypso ne pouvait pas se consoler du départ d'Ulysse. Calypso ne pouvait pas se consoler du... Mais dis-o date. Calypso ne pouvait pas se consoler du départ d'Ulysse. Calypso ne pouvait pas se consoler du départ d'Ulysse. Parfaitement, parfaitement, excellent. Il y a eu une façade pétine, le français, et tout permis, le romain. Bien. Lasse-moi cette poupe. Non, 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 non. Oh, ça va? Nu, ça va, ça va, la grâce du potcoval. Eu sunt barabule. Barabule? Barabule. C'est un joli nom. Barabule. Oui. Oui, oui, barabule. Și acum mănâncă. Pa, pa. Va, va, pa. Nu, nu, pa, pa. Pa, pa, că se răcește. Uite, așa. Pa, pa. C'est un fruit. Du limon. Mon sucharlu frumosule, să-ți lească familia și toate rubedeniile. Mais je n'ai pas de famille. Mon sucharlu, învață-mă și pe mine cum se cânte franțuzește. Pentru tine, chivofate. Ard în foc, dormirai moartă. Pentru tine? Chi? Chiva. Chi?
Chiva. Chiva. Da. Chiva. Așa o cheamă. Chivo. Amoreza mea. A, da, Chiva. Amoreza mea, da. Pentru tine, Chivo, fată, ard în foc dormirea ai moarte. În franse. În franse. Hop, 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 la galop, când alerg alare. Hop, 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 la galop, inima mea sare. Hop, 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 la galop, când sunt armazoană. Hop, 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 la galop, iau lumea la goană. Ce plăcere de a fugi în fuga mare, pe un cal sprinten, ușurel ca un ogar. Câteodată olivanta pischinare, dați-mi pasă dacă-i moda, n-am habar. Hop, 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 la galop, când alerg alare. Hop, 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 la galop, lumea mică-mi pare. Hop, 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 la galop, și cu atât mai tare. Hop, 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 la galop, simte-s eu mai mare. Mai mare, mai mare, mai mare! Dar și este, frate. De când m-ai scos din minte să mă schimonosesc în straie strinti, pun că de o jumătate de zi până mă îmbrac. Și pe deasupra ia-n cată. Numai dojane primesc de la dispărțământ. Dojane? Da, poi ce ali, venci? Che lore fitil. Ce ai zis? Che le ore o fitil. Cât e ceasul? Hei, cât a fost și ieri pe asta vreme. Și du-te odată la isprăvnicii, că te-ar fi așteptând împricinați. 11. 11 împricinați? Ba 11 ceasuri. S-o spăriet ispravnicul de treabă multă. Hai, du-te mai degrabă, că Iana cu știa puca miaza. Însă Iana, ascultă, sorocată, să dai cât mai degrabă la masă, că nu sunt deprins nemțește. Înainte de 5 ceasuri nu se poate. 5 ceasuri? Când se pun boierii la cărți? Dar dacă așa-i moda la Paris. Stai ar în gât moda cu ea mai scornit-o. Oh, jaba, jaba, cât îi bate o capul să-l mai cioplesc, să-l mai chilesc. Pace, îi șede rujina de o șcapă la ceafă. Oh, văleu, când m-a deșălat și-a furisit aia asta de groabă, de cap. Da, pe mine. Ah. Când ai ști ce amețeală mă coprinde, când mă dau cu dânsul. Mi îmi spui, numai eu știu și bușitura am mâncat, când l-am mâncat lecat întâi. Soro, ia-mi cață mă leacă cu coada ochiului. Stai, stai. Mama e subție vă leacă. Oho, dar nu prea se vede. Ce? Fluturașă vine lângă mine. Pune-ți că ai, vin de grabă. Și, soro? Tâlharul cel de Leonaș, nu ne mai putem înțelege cu dânsa. Nu o vezi? Pare că-i lunatică, parcă. Ah, ia, aplică, pătimașă. Dacă ai vedea-o cum necăjește biata mâță din casă. A, când avea barbat, n-a mai bate mâțele. De unde știi? Dar pe și eu trăgeam mâțele de coadă până nu mă mărita. Și cum l-am luat pe dumnealui, nu m-a mai uitat la dânsele. Să-ți într-o clipită
Mai așa cum ne țăgăi. Uite eu, căzvadană de trei bărbați. Și m-aș mărita așa șapte oară, dacă ar fi iertat. Cibre, cibre, ai ceva cu boierul ispravnic? Îmi vine să mă jăluiesc, logofetii Ioane. Bine ai făcut, că boierul e om drept. Boierul e om drept și cu frică față de mai mare lui. Dar adus ai tu vreun peșcheaș? N-am știut că-i plac peșcheșurile. Bă, dacă e așa, cară-te, Valdea! Hai, boierul n-are vreme să te primească. Dar de unde să aduc eu peșcheș păcatele mele din toată sărăcia mea? Păi n-ai nici bătuți? Ia încată-te în pungă, poate ai găsit pe acolo vreo carbanță ruginită. A ferim, ispravnic, adună-și cu carbanța. Ia ca poznă. O carbanță am. Unde-i cu honul ispravnic să-l dau? Da, de-napoi. Nu așa, bre, că-i prea puțin ca să primească boierul. Avem alte tertipuri pe aici. Ia ca, vezi tu curcanul ăsta? Îl vând, logofete. Îl vezi. L-am vândut până amut de 67 de ori pe la împricinați. Și tot de atâtea ori o slujit ca peșteș. Îl cumpiri ori te îndrept spre calea întoarsă. Cumpăr logofete, Ioane. N-a carboanța. N-a curcan. Într-un șas bun. Și la anul cu bine. Oricine trăiește, pe amor slăbește, pe amor slăbește. Oricare jivină de amor suspină, de amor suspină. Și eu plin de jale îți rostesc matale. Ducuță dragă, s-o trecut de șagă, s-o trecut de șagă. Da, păi și aiștia nu și-au mai găsit unde să cadă de pe cai decât la curțele noastre. Da, păi... Și nu se mai dau duș, soră. Îți văză și zile de când șed pe capul nostru. În caltea s-a făcut mai bine. A, o lecuță. Brustul s-a lovit la șale rău de tăt, să știi, rău de tăt. Și lucoșurile i s-au umflat piciorul butuc. Nici nu-l poate pune în pământ. Ce grăiești. Na? Ducuță calipsiță, jertfește-mi simțirile inimii dumitale, plin de poezie, de melodii și de melancolie. Suflet ceresc și naripat, dăruiește-mi amorul dumitale de vergură divină și senină. Dă-mi voie să fim îngerul dumitale, tutele. Ce ai? M-ai strivit cu vorba asta. Gândește-te ce efect ți-ar pricini dacă ți-ar căde în cap turnul trisfetitelor. Musiu Brustul. Spune, Macachie. Acache. Aristițo. Nu pleca. Ce simțești în clipa asta? Vini să mă împușc de fericire. Mă usuc, mă topesc din picioare ca o pansea arsă de vânt. Ridică-te, zâna adorată, și mă izbăvește de greutatea zdrobitoare care mă apasă aici, în regiunea ființei mele. Doarea sufletului meu nu mă iartă să răspund îndată dorințelor matale. Te-am plor! Musico ciurlă! Spune-mi, Lampadie! Lampadie! Ah. Te
Quel bonior mă iubește? Quel Reva mă adoră! I like you. Învățate mai sunt, sfinti pafnuti. Ich lebardi. Învățate mai sunt, sfinti mavrodi. Jaime! Ce să este, Ioane? Asta-i peșteșul negustorilor celor cu pricina. 10 căpățâne zahar. Scârbele astea au făgăduit 12. E să aștepte, numai să le pecetluiesc jalba. Cine mai e? Maria ta, am adus 12 cozi de pambriu. Argint, argint curat, Maria ta. 20 de cozi de catife pentru cucoana. Maria ta, am adus o leacă de malai. O leacă? Cât saci? 5. De la mine un bărbăc cu slăvite. Și un poloboc de vin, vin vechi, Maria ta, vechi. Să se primească. Aici te ascult dreptate. Maria, Maria ta. Ascultă-ne și pe noi, dreptate, Maria, Maria ta. Ce vreți voi, măi? Dreptate ne dă! Cucoane, dreptate ne fă! Dreptate? Cu biciu pe spate voi da! Dacă-vă gura mojicilor, ce vă este? Apoi ce să ne fie, boierule? Ia că am venit să ne jeluim de coconașul gurluiță, dacă n-a fi cu supărare. De guliță, minciuri spuneți! Ce v-a făcut? Mie mi-a aprins bordeiul cu ciubucul cel de hârtie. Mie i-a calișit în jițăl când o ieșit la vânat. Eu l-am prins când ține calea măriucăi, fata mea. Bine v-a făcut suflețelul! De ce nu vă păziți ghițăii și măriucile? Așa să pățiți! Haiți, lipsiți de aici! Plecați, măi, n-ați auzit porunca? Să trăiești, Maria ta, să trăiești, Maria. Da, tu de unde ai mai răsărit? Eu sunt Biciu Brișcanu din Iești. Ți-am adus un curcan tocmai de la Sărăcenul, de parte de Goleni, Megiești, cu flămânzențe. Băi, ce daradaică, hodorogită! Distul! Ho, stai! Ha, ho, târbr, am stătut! Na, în stalhară, și curcanul nostru și-al de prepas. Unde-i carboava, hoțule? Spune acu ce cauți. Iaca, boierule, gândeam că poate mă înțelege mai lesne cu domnia ta decât cu coana Chirița. Dar după ce am văzut cum faci dreptate în isprăvnicie și cât țin curcanii isprăvnicești... Meleu, aici este cucunașul care a avut de une să ne puște în ogradă. Aici stai! Da, Maria ta! Jandari! I-am tragit o răfuială isprăvnicească pe spinare! S-o țină minte cât o trăi! Așa-ți-i vorba, boierule! Înlături! Vă învăț eu ca locul! Na! Ține! Ia! Logii faraonicu! Gadrilo, Mazurca, Galopul, Gadrilo, Mazurca, Galopul, Gadrilo, Mazurca. Aristizo, dumneata, care ți-a înflorit creierul ca o coropidă la luminele învățăturii universale, vrei să fii soția mea? Acache. Calipsă-ți-o. Dumneata care ți-a înfoiat inteligența ca o lăptucă sub lampele strălucitoare ale Parisului, primește atins o țâ cu mine. Lampadie? Ce bine-mi pare! Ah, ce bine-mi pare că am să mă mărit! Te noroc pe mine, ce vis fericit! Oi să-ți iau capele, pele, horbote, brațele, țele, rochii de tafta, rochii de tafta, rochii de tafta. În gospodărie, voi fi grijulie, și te-o ia linta, te-o ia linta. Tra-la-la, tra-la-la, când ne vom lua, tra-la-la, tra-la-la, când ne-am desmierda, ce bine viața. Oi să-ți cumpăr șaluri, cușme de astrahan, și-o merge la baluri de 5 ori pe an. Ți-oi lua trăsură, sură și o garnitură, tură, de cai al focoș, de cai al focoș, de cai al focoș. Iar eu oi face, numai ce ți-a place, place și copii frumoși, copii frumoși. Trilili, trilili, cât ne vom iubi, și nu-mi giu-giu-giu-li, ah, ce bine-a fi. Trilili, li, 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 li. Mi-i gura amară,
Parcă am beut pe lin. Uite la dulciți! A, da! Dighieșine, dicoacă zi, dulceața care îmi place mie. Dis donc au moi, Calypso ne pouvait se consoler du départ d'Ulysse. Calypso ne pouvait du départ d'Ulysse. Continuez, s'il vous plaît, continuez. Calypso ne pouvait se consoler du départ d'Ulysse. Iaca. Ia păcate cu Dimul, de mi-aș găsi în calte jineri pentru fete să-l însor odată. Dar pe cum să-l însori? Gulită-i un copil, un mieluț nevinovat. Băi, cușcă, cea cu blezanul bun de luat la oștire. Și apoi și, vrei să pierdem zestra Luluței de la mână? Da. Nu te-ai uitat cum îi zboară fluturii după berbanți? Da. Dar pe cum? Mademoiselle Lulusa, laissez-nous tranquille. Oh, ai băut? Mm. Să-ți fie de bine, cumnățică. Hai să mergem. Crega-mă, e bun, mademoiselle Lulusa. Și cu Grigore de să-mi toarnă la ceasul ăsta. Vai ce om! Vai ce hoț! Vai ce fiară! Aoleo, Cubiciu! Cubiciu, leonaș! Dar și este frate! Ce mi-ai pățit păcatele mele? M-a prăpădit tâlharul! Leonaș! M-a prăpădit! Aici! Aici! Te doare, te doare! Mă doare rău! Vai, vai de mine! Stai ușor, vai! Unde? Ușurel! Hai! Așa. M-a prăpădit! Vai de mine! Vai! M-a prăpădit tâlharul! Cinstiți părinți! Avem onoarea și plăcerea de a vă cere mânuțele duducilor dumneavoastră! Meră, peră! Mamaie, tataie! Acum v-ați găsit! Asta ne mai lipsea și un golac pistic pupăză! Să n-aud! Am zis! Cumnățică! Soro! Eu mă suicid? Mă spânzuri! Mă năbuși! Mă năbuși! Ah, mor și înviez! Vai și enișeri! Vai, cum o să-mi dau eu bunătate de coapchele nouă nouță? După niște clombi de modă veche! Atât să ajungă! Măi, femeie, măi, dar brusturi și cociurlă! Au moșioare bune, au bănișori bune, au vitișoare bune! Și pentru că au vitii să-mi fac eu blăstămul, să le dau cu apchelele. Cum o să le fac eu pe una brusturoi și pe ceilalte cu așorloai? Atunci pune-le în siped la păstrare. Ar fi mai bine dacă ori mocniși ori îmbătrânii aici în casa părințească. Așa, bă, o să le duc la ieș ca să vă fac în șudă. Vreau să mă înalt, să ajung soacră în capitale, că m-am uscat aici în provincie. Se vede că nu te-ai uitat de mult în oglindă. M-am uscat, zic, și nu mai porni mai degrabă. Să știi că când vine stenahorii și ipohondrii, uf, că nu mai pot trăi în casa asta. Bine, bine. Bine, du-te și la haltă tar dacă vrei, dar un singur lucru să fim înțeleși. Care și care? Îți hotărăsc, Critos, că dacă n-ai să prinzi jineri la ieși, apoi atunci am să-ți brusturesc și am să-ți cociulesc fetele ca mai bine. Am zis! Așa să știi! Plâng și suspin și oftez mereu și sufăr un chin foarte greu în furtuna rea ca brunza plumbesc și dupre rea grea. Cu apă mă trăiesc.
Ah, sunt nefericit, căci m-am îndrăgostit. Oh! Și plec nelogodit, așa cum am venit. Nefiind franțuz, modernizarist, am fost, dar izgonit și sparaponisit. Și sparaponisit. Hai, acasă! Mult a fost puțin, o trecut. Când mă gândesc cât mai avem până să ajungem în Iești. De m-aș vedea odată în capitalii să-mi găsesc o pereche de jineri, știi, colei protipenda, iar nu ca brustul și coșurile groși în ceafă și morocănoși. Ia, țâști de aici, țâști. Dar ce-ați văzut, mă rog, de vă uitați așa ca la urs? În loc de actori și în loc de orchestră, câți v-a lăutat? Haide, dar zi, haide, veselim! Și împătrinit! Am venit din țara păpușilor, unde am văzut poze multe și vrem să vi le povestim și voi! Intră, păpușilor, țare, din hotare în hotare! Am văzut și buni și răi, și cu duh și rădărei. Intră, păpușilor, țară, mulți ne toți ne bază în soară. E fata cât de rea, la, dar nu mai ne-ar fi grea. Fie stachie fără dinți, galbenii zai văzinți. Alții iar cu budulie, de la mare brânză fie, se îmbracă în strai cu fir și mănâncă. Oameni, spre plicia ta! Despre amnistia ta, murăvaș, Gabri, da, dispărțământ pentru istoricia sa. Dar păi cum te-am învățat eu că să prezantare să știu un letru? Mai oblojitule! A la modă! Hei, ce răgnești așa, că m-ai spariet! Hai, hai, de grabă! Ai, bate-te, cucu! Mangosetule, să te bată! Azi și mâine, dar! Ia stai! Preparați! Recepțiune, director, dispărțământ. Care sosește? Cercetare, stare, isprăvnicii? Valeu! Vai de mine! Saftă! Chifă! Aperea! Aduceți de grabă pene aprinse și gheață pisată și oțet aromat, că și-o prăpădit cunoștința. Valeu! Lisiușca mea, de ce-o leșinat? Gata, un plocon, gata! Ce? O primit un plocon. Ce, director, dispărțământ? Sosăștii, cercetare, stare, isprăvnișie. Când? De unde? Cum? Aici, acum, fi sus, că dar n-are să umbli pe jos ca macarii. Haideți în grabă să ne gătim. Păi cum de pe acum? Cercetare, stare, isprăvnișie. Haide, grabă, l-am îmbrăcat și voi și căscați gura. Dușeți-vă jos de grabă și dați o mână de ajutor la cuhne, balașe. Să-i jupânese, să-i dei sofragiului față de masă și șarvete curate. Dar de 8 zile le-am schimbat. Uf, că dacă nu vine să mă trântez la pământ, ce te-ai mai? Dă-i de mine! Am viet! Dă-i porce! Las-o, că s-o trăsit! Las-o! Las-o, n-auzi, mâncate așorile! Să te mănânce! E nebună! Ce-ți arăt să ții? Tu-ți-a Dumnezeu să-ți bată de mangoasă! Toată, mamă! De cât avea un stăpân, mai bine avea 7 slugi. Fa! Fa! Du-te și spune lui Ion să se ducă, să aducă taraful lui Ion de broască și-l fugi și cheamă păpușarii în darat. Ieși! Dar păi nu-ți trimit eu fanfara! Păleu, dacă nu vine să-l latru! Cercetare, stare! Bață-mi-o la isprăvnicii să ai cu cel întâmpinat pe director! Urcanul cel bătrân ne-a jucat seșta! Balașe, spune lui Barabulă să facă vă două, trei ocare de cofeturi și mâncărul franțuzești cu blamanjele și cu bunionuri și... Alivenci, pârjoale, borși. Blamanjele, bulionuri. Căpiez. Și cine știe dacă n-a fi însurat directorul, okay, poate că... De ce? Măi, știi, păcatul, tânără, ești cu frate tu nu-s oameni, e grabă la treabă! Domnul director!
Hector îndată vine. De grabă noi să ne pregătim, ca în casa noastră primindu-l bine, a lui favorul să dobândim, a lui favorul să dobândim, a lui favorul să dobândim. Hector îndată vine, de grabă noi să ne pregătim, ca în casa noastră primindu-l bine, a lui favorul să dobândim, a lui favorul să dobândim. Să dobândim! Eu datoria mi-am făcut-o, să vedem de unde scos cămașa. Ia cam aici! Două bobine arâne, dar să știți că eu, dacă nu-i puteau răpi pe Luluța chiar astăzi, sunt în stare să mai încerci o dată. Haide-mă! Bine că au apucat Nada cu răvașul. Nici nu știi cum se pregătesc să te primească. De-acum înainte-i treaba mea. Voi să fiți gata la semnal. Cupeul lui Toma te așteaptă în capătul parcului, lângă portiță. Trebuie să te prezentarisești cu Ifos, dacă vrei să fii primit cu bune maniere și bon ton. Și dacă o izbândi, te pune naș. A, bine, băi, namoratule. Dar vreau să vă spun că semnalul e Polca. Polca! Ține minte, Polca. Polca! Și când mă gândesc cu ce delicatesuri ai să fii tratarisit la masa chirițoaiei. N-aveți nicio grijă, o să vă trimit și vouă. Așa, așa! Ia stai o leacă la chirițele. Drobuiantă! M-am găsit, de când te-am îmbrăcat cu coana în straie de cameriste ca pe Chiva, calcea boiraică, va? Ce-ți pasă ție, surugiule? Ia încă atât la dânsa și s-o fudulit. Dar păi ăsta un șalon cu cocoanele și tu la scare curând, dar și tot un ai? Dar încotro. La măsușoară n-ai auzit că mi-ai cerut obuiantul? Măsușoară de cană, că eu duc o franță. Ia mai puneți pofta în cui logofete Ioane, că unde nu-i capul, vai de chicioare. Cifa. Ce? Îți dai coate cu franțuzul? Dă-mi pace, surugiule, că te muresc cu un crop. Ce reteza eu, nasul ce la fudul, bădihăi. Oh, uva tiuva, petit colomb. Încotro, porumbiță. La cuhnie. Laissez-moi că mă grăbesc. Parle français, malheureux. Je suis pressé. Hă? Mais qu'est-ce que tu cherches à la cuisine? Adică ce cauți tu la cuhnie? Apa de trandafir pentru duducuțe. L'eau de rose, toantu. L'eau de rose. Laissez-moi că mă apel cocona. Nu. Sosandilo. Ti las, ti las, dacă mi-i dau o guriță. Ne faci că m-ai uitat pe că toată. Donne-moi un baiser, que te rupe en bataille. Sinon, je te déchire en bataille. Te rupe en bataille. Le de rose, așa se spune, le de rose. As-tu compris? Bibiluile! Ainsi fa, că pentru tine mi-am ras mustața ca musul Charles și mi-am scântit fălcile să învăț pis franțuzești. A frisenia pământului. Hai! Aud, Vasilachi, măi! Uau, op, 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 op! Dacă te-ai mâncat râi! Nu! Dar ce-ai făcut până acum? Iaca! Am șezut în tindă și m-am uitat în oglindă! Dacă deja m-ai spălat? Nu! Nici casa n-ai măturat? În care-o fost aici? Mai mare bagiocola! Banul zău, adică vă întrebări dumneavoastră, unde mergem? E, când ar fi a mea! Auzi, dumneata, se cheme atâta amar de oaspeți și să nu dai nisca vai sarmale? Ori funostru păzi de iepuri? Ori vor să leșească pe curiecea? Așa, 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 așa! Pâinea cât de proaspătă, muierea cât de tânără și vinul cât de veche! Vine de sarmanul văru gângul că-i sur ca o oală în calte, nu-i mai aud urechile numele de mâncări. He? Eu nu mai îmi aduc aminte și... Auzi, dumneata, toți de capre... Eu în spate la iuțară, cam să-i trag la chel fărere. Și aia, canari în... la terină. N-am băgat nimic în gură, îți mor de foame. Lasă, bărbații! Nu lăsi la mine în spate, s-o văd eu lucrarea. Na, na, na! Stai, bărbații, nu mai da! Păi leu, nu mai da cu toare! Să mă scătiți din aia, păi și nu s-a giurit, că de-acum am ușit! Mai bărbații, dacă vrei, mă jur eu în locul ei, mă răcant de capul meu! Ce e acolo aia asta? Da, mă da. Ei, ce bine prea asta. Ia-l auzi-l, nătărâu.
ciugurește cu șatlău. Ce mă rog, ce-ți pasă ție? Nu-i bărbat cu cununie? Dar voi ticotologești. E? Unde de bărbatul crești? Brava! Dar băi, dacă este așa, bine-ți face. Să-ți mai dă. Să mai dă? Bravo, bravo, bravo! N-am mai văzut păpușerii din copilărie. Coane Cheliță, ai bunătatea și poruncește să le trimită și lor din bunătățile care s-au servit la masă, nu? Cum nu? Cu mare bucurie. Dar mai întâi... mai întâi... Domnul director binevoiască să ne urmeze dar în salon, ca să deguste cafea turcească, o să mănânce vreun bombon. O să mănânce vreun bombon. O să mănânce vreun bombon. Un bombon? Lipsește. Ba mai degrabă, eu aș dezira o înghețată. Avec plaisir. Permete. Permision. Ați văzut, m-a sărutat pe mână. Ce bine, vai de mine, m-a topit de tot. Domnule director, îngăduiți onorul de a mă spovedi, făcându-mi confesiunea mărturisirii. Dă-i drumul, dă-i drumul. Nevastă mea mă silește. Sunt deznădăjduit. Nu-mi rămâne decât să... Să te împuști? Ba să ferească sfântul. Vreau să zic că nu-mi rămâne decât să alerg la îndurarea excelenții voastre. Alerg, alerg. Dați-i băietului meu un post cu leafă bună și vă asiguripsesc de credința și supunerea mea. Foarte bine. Numai că... unde-i băietul? Gugulea! Guguloiu! Voilà! Tinere! Și domnul? Presile preceptor de sigar. Enchanté, monsieur. A vos ordre. Da. Bine, o mai vide. Oh. Permette. Care să vă dau măriile voastre? Am poftit de videcel cum se întinde la vorba cu noi. Apoi să nu-l întinzi la scară. Am ajuns să fim tot una cu bucătarul Barabulă. Și cu Manciurică Lăutarul, și cu Chiosa Vezeteu, și cu Badea Trohe Macariu, și cu Sava Potcovaru. Parul său! Adică vă întreb oier dumneavoastră, unde mergem? Dă-ne din care mai la modă, cine ne mai întreb pe noi? Apoi avem pe alese de pistași, de cedra, de bigar, de vanille et de limon. Și tous les sortiments pour vous. Cum ai creit? Adică, de fustici, de chitru, din aramze, de vanilie și de alămâie. Ah. Eu nu mai vreau de niciunele că m-am săturat numai auzindu-le numele. Mă rog, bunătatea mea tale. Mama. Bun apetit. Nu mai fiți așa de posomorâte. Ce dacă nu vă pofti cavalerii la joc? De ce voi mai zâmbitoare? Dați voi ochii peste cap. Așa, așa, hai, hai. Du-te, drage, ce te uiți la mine? Of. Dă-te moachele, dănțuiesc numai amele și locului parcă sunt fipte. Ce crezi? Sunt-o cu gândul la aceea. Pușchea pe limbăți. Unde-i directorul? Ah, din ar fi însurat directorul.
Ar fi tocmai bun pentru mine. Vreaghea mă lai visează. Sărbunășițele, dați voie să fumez? Nu vă supără fumul? Voi de mine și se potrivește. Toată lumea azi fumează. Maestro, toată lumea azi fumează. Trage fum prin nas pe gât. Unii moda imitează, alți fumează de urât. Omenire e o țigară care se preface în scrum, că amorul cel cu pară arde și se face fum. Nu mai fumuri vezi aici, la femei și la bărbați. Toți fumează, poți, dar zici bre, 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 ce-mi fumuras. Bravo! Merci! Merci! A, domnilor, de la care să prind? Luați seama că vă frigeți! În contra! Aș putea zice chiar din potrivă! Ba, eu mă frig, vă leu, ține curând! M-a fript, vă leu! Hey, dar cântați ca o privighetoare. Iertare de pardon, aș putea spune din contra, ca o Filomelă. Muzica e una din ocupările mele favorite. Armonia înalță sufletul și îl mângâie norele triste ale vieții, căci este soră cu poezia. Vorba prietenii mele cu Coana Mariorica din Târgu Neamț, boierul boier și în șanț. În sănătatea domnului director, vivat! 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 Ora, fire, cum vă zici belle, cum vă zici șuchete. Pentru tine, Rafira, fata, ardi foc dormirea moarta. Leu, apără și păzește, doamne, învățăm ta vorbele este. De vagabil. Să nu mai zici așa, că nu-și de frumos. Și mai știi una? Să nu mai înții calea, că dacă te află Ion, îți rupe frigarea și te încotorogești în bataie. Leu, și la rivoară, picurin. Așa te vorba, jucuniță, Rahira. Las că te învața eu să te mai glizești tu cu franțuzul. Te iau din evad. Polca! Rușine, fac nivelul. Permiteți? Cum aș dansa, domnule director? Dar mă strânge o gheată de mă usuc ca o prună pe streașină. Sunteți usurat, domnule director? Ba nu, sunt coltei, coltei domnatic. Sunteți mâncalit. Vă aflați încă în floarea tinereții. Un trandafir îmbobocit. Ba încă de șei de lună, un boboc. Mă flasaresiți, doamnele mele, dar eu nu văd aici decât un singur trandafir îmbobocit. Pe domnișoara Luluța. Tronc, am codălghit-o. Domnișoara, nu mi-e tahirisește a dănțui polca? Nu, domnule, cernita. Încrede-te în mine, Luluca Luluța. Și în cel care te iubește. El te așteaptă la căruța păpușarilor, gata de plecare. Să mergem în dar. A, nu, domnișoara. Mai întâi să dănțuim o leacă. Aristite, vrei să joci cu mine? Nici bata ca lipsiță, hai să jucăm. Dai. Atunci mai rămâne sănătoase și să jucați când vor mai pofti eu. Ca duducuților, am găbuit doi veverițoi. Haideți, fiți vide. Ia să vedem, ia să vedem. După dansul ăsta, dai torta. Ia ca, dă-mi o farfurie de grabă. Bătățica e asta pentru domnul director. Înțeles? Ai pagat la cap. Așa.
Așa e, a? Și am un colec din ghețată pentru mine. Nineasă, o fugit Luluța cu păpușării! Ce? O fugit! Ce-a făcut? O fugit Luluța cu păpușării! Săriți, sunt contra! Vai, pe aici, pe scurtătură! Luați-o după mine! Ce-i în văzură, ochii? Vai, vai! Dați-mi placornul cu sărul când vine să leșeni! Săriți, fetele mele! Mi le răpesc tâlharii! Vai de mine, puneți mâna pe dânsii! Încă așa rușine, la caraul dudușilor! Puneți mâna pe dânsii! Băleu, că-am prăbătit zestra! Nu ai gligoare! Răpide! Puneți mâna pe dânsii! Și vă îmbrac în aur din creștet până în talpă! Ioane! Nu te lăsați, parcă, rușa! Coane! Un cuiet, tete ușile! Încălecați! Un cuiet, tahare, tete ușile! Hai de mine! Dați poruncă să vină, să vină toți slujitorii, să mergem, să spargem ușa. Altceva, ce de făcut? Pune tu, măru! Sparge tu ușile! Deschide geamurile! Încălcați armele! Pe căi! Săriți pe geamuri! Săriți pe geamuri! Ah, de-acum, în fericire, soarta vreau să-mi plătesc și în dulcea ta iubire viața să-mi trăiesc. Cântec dulce, noi cânta, tu vei fi numai a mea. Cea ta iubire, cuibul să-mi plătesc, cuibul să-mi plătesc. Oameni buni, puneți mâna pe dânsii și vă îmbrac în aur din crește până-n talpi. Nu ce-ar păsit! Ia, păpuși, păpuși lumești, să tot stai să le privești, că-s păpuși, păpuși lumești, să tot stai să le privești și te ești. Acum rămâi sănătoasă cu coară chiriță! Ne mai vedem la ieși!